Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor. Ia slavă împăraților, stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Ieri m-am oprit, am vorbit de această imagine unde este scos Samson din stâncă legat. Dar înainte am vorbit de faptul că a fost legat. Unde l-au legat? La mâini. Și asta vreau să-ți arăt, dar n-am ajuns acolo și vreau să-ți arăt asta acum. L-au legat la mâini ca să nu mai folosească mâinile lui. Biblia zice la versetul 13, ei i-au răspuns, nu vrem numai să te legăm și să te dăm în mâinile lor, dar nu te vom omorî. Și l-au legat cu 2 funi noi și l-au scos din stâncă. L-au legat, apoi l-au scos. Când au ajuns la lei, filistenii au început să strige de bucurie înaintea lui. Atunci Duhul Domnului a venit peste el. Funile pe care avea la brațe s-au făcut ca niște... Deci, funile l-avea la brațe, la mâini. Oh, Seigneur, le mystère des mains. Deci, avea la mâini. Au legat mâinile lui. Când au zis, am venit să legăm, aș vrea să fii foarte atent. Ei zic, am venit să legăm. Dar n-au venit să lege toată ființa lui Samson. Au venit să lege unde are putere. Oh, Seigneur, aleluia. Au venit să lege unde se exprimă puterea lui. Oh, Seigneur. Sursa era părul. Dar nu o să vezi niciodată că Samson a luat părul lui și a lovit filisten cu el. Nu. Și a folosit mâini. Sursa de putere era părul. Mâinile era locul unde se exprima puterea. Ai. Deci, filisteni foarte înțelepti au legat unde se exprima puterea sa. Au legat exprimarea puterii sale. Au legat mâinile lui bine. Nu ei, ți-am zis, au trecut prin frații lui și l-au legat. Deci, nu au legat tot omul. Au legat domeniul, aspectul care îl facea, unde se exprima puterea lui și care îl facea să fie periculos pentru ei. Și asta era mâinile lui, brațele lui. Chiar ultima lui batalie, o să ajungem acolo, nu a lovit stâlpii cu capul. Nu. A pus ce? Mâinile lui. Acolo se exprima această putere. Iar filistenii au zis, hai să legăm. Dar nu legăm oriunde. Legăm acolo unde se exprimă puterea lui. Aș vrea să înțelegi că dușmanul tău este strategic. Nu atacă orice domeniu din viața ta. Ce atacă este foarte strategic. De exemplu, uite-te la toți patriarhi. Avram, Isaac, Iacov, care destinul lor erau patriarhi. Părinții unei națiuni mari care influențează lumea și astăzi. Dar nu ți se pare interesant? Fiecare dintre ei, începând cu Avram, trecând la Isaac, mergând la Iacov, au avut probleme pentru a naște. Avram și Sara e cunoscut, e cel mai popular. Dar și că și Isaac a avut probleme pentru a naște. Știi la fel că Iosif a avut probleme pentru a naște, nu cu Leia, dar cu cea care el o iubea. A avut probleme să se nască. De ce? Strategic. Ai.
Deci, vreau să zic ceva, hai să văd. Mai am timp, mai am timp. Da, mai am timp. Deci, dușmanul tău te atacă strategic. Pentru că nu ne uităm doar la Samson. Trebuie să putem aplica ce învățăm din viața lui la cotidianul nostru. Cum se aplică asta? De exemplu, cum se vede că dușmanul atacă strategic unde se exprimă putere? Du-te într-o biserică duminică, uite-te cât de plină e clădire și mai vizitează când e rugăciune. Și vei înțelege că rugăciunea este sub asediu. Și știi ce e foarte trist? Când spui asta, mulți se zic, nu avem timp, avem copii, avem familie, avem aia. Și ei chiar cred că asta este motivul. Când de fapt adevăratul motiv, viața de rugăciune este sub asediu. Un atac. De ce? Pentru că știe că acolo se exprimă. Se exprimă și se mișcă puterea lui Dumnezeu. Când ne rugăm cum ne-a prescris Mântuitorul nostru. Deci dușmanul este strategic. Samson nu a fost legat oriunde. A fost legat unde se exprima puterea lui. Și dorința lor, făcând acel lucru, era să limiteze, era să-l facă inofensiv. Creștin inofensiv. Asta vrea Satan. Nu Tata, nu Domnul Iisus. Domnul Iisus zice, voi sunteți lumina lumii. Voi sunteți sarea pământului. Cu alte cuvinte, prezența ta undeva face diferență. Dar Domnul Iisus, fiind proroc, a văzut că la un moment dat, sarea își va pierde puterea de a sara. Cu alte cuvinte, nu mai e nicio diferență că ești prezent sau nu. Lucrurile stau la fel. Și de ce am țipat așa? Sunt tare supărat că oamenii vin să-mi spună că asta este normalitate. Asta mă supără. Cum să fie normalitate? Că prezența noastră sau nu într-un loc, că suntem sau nu e același lucru. Nu. Asta se întâmplă pentru că Sara și-a pierdut puterea de a sara. Și Domnul Iisus zice, dacă Sara își pierde puterea de a sara, rămâne doar să fie calcat în picioare. În planul lui Dumnezeu, fratele meu, sora mea, dacă nimeni nu ți-a zis, îți spun eu, în planul lui Dumnezeu, tu ești o persoană, când ajungi undeva, doar prezența ta, că ești acolo, lucrurile sunt diferite. Prezența ta trebuie să creeze o diferență. Așa Dumnezeu a planuit să fim noi, noua creație. Deci, o sare care nu și-a pierdut puterea de a sara, ok? Da? N-ai cum să spui, pe sara asta, că o pui sau nu, mâncarea are același gust. Înseamnă că nu are puterea de a sara. Dar asta e ceea ce vrea diavolul. Să fim legat. Strategic. Și ajungem în situație unde, că suntem sau nu, într-adevăr, e exact același lucru. Oh, Doamne, ai milă de noi.